o dată vă spun bine ați venit. Ne bucurăm de prezența voastră. Activitatea de astăzi se desfășoară sub egida zilelor satului Păr. Astăzi este una din acele zile. Deci, sunteți invitați astăzi să luați parte la ședința solemnă a Consiliului Local și conferirea titlului de cetățean de onoare al Comunei Corni, post-mortem, domnului Dumitru Mițos. Următorul punct al întâlnirii este plasarea de carte, întâlniri de suflet și mărturisiri a doamnei doctor în etnografie Angela Pavelu Colaru, cetățean de onoare al comunei noastre. Veterinar până în anul 1968, când a fost încorporat în cadrul unității de artilerie din Oradea pentru efectuarea stagiului militar. După efectuarea acestuia, a fost reîncadrat ca tehnician veterinar începând cu anul 1970 la Cerca Veterinară Dobărceni, apoi în cadrul circumscripției Dângeni. În această perioadă a cunoscut-o pe domnișoara Natalia Iliescu, cu care s-a căsătorit în data de 11 decembrie 1972, având împreună 4 copii. Ramona Cristina, în 1974 născută, Florian Daniel, 1975, Manuela, 1977 și Narcisa Elena, 1988. În anul
1977 a fost numit viceprimar al comunei Dângeni pentru o perioadă scurtă de timp, iar din a doua jumătate a acelui an a revenit în comuna natală. Din a doua parte a anului 1977 a fost numit pentru prima dată primar al comunei Bori, la vârsta de 29 ani, fiind considerat la vremea respectivă cel mai tânăr guvernator comunal din Botoșani. În perioada 1982-1987 au urmat cursurile Academiei de Științe Social-Politice Ștefan Gheorghiu, secția economică, în același timp ocupându-se de bunul mers al comunii. În anul 1992 a candidat pentru funcția de primar și a fost ales din nou la conducerea comunei Corn până în 1996. A urmat o perioadă de 4 ani în care a ocupat funcția de președinte UJCOP, Corn, până în anul 2000, când a fost ales din nou primar al comunei Corn. A rămas la conducerea comunii până în momentul trecerii în neființă, în data de 27 noiembrie 2010. Pentru perioada exercitării, pe perioada exercitării mandatelor de primar și viceprimar, s-a ocupat de gestionarea problemelor existente, de buna desfășurare a activităților administrative, economice, sociale și culturale la nivelul comunei, contribuind astfel la dezvoltarea constantă a acesteia. Pentru contribuția adusă la promovarea și la ridicarea prestigiului comunei, domnul Dumitru Mițosu merită să fie propus pentru acordarea titlului de cetățean de onoare al comunei Corn. Inițiator, domnul primar. Dacă cineva dorește să ia cuvântul. Bine, o să citesc, dau să citire hotărârii Consiliului Local, după care putem să mai vorbim. Deci hotărârea numărul 52 din 20.06.2024 privind acordarea titlului de cetățean de onoare al comunei Corn post-mortem numitului Dumitru Mițosu. Se conferă titlul de cetățean de onoare al comunei Corn post-mortem numitului Dumitru Mițosu pentru activitatea desfășurată ca primar al comunei Corn timp de peste 27 de ani pentru contribuția adusă la dezvoltarea socială, economică, culturală precum și la creșterea prestigiului comunei Corn. Semnează președintele de ședință, scrutariu Vasile Constantin. Vă mulțumesc! Doamna Mițosu, soția, am să vă rog să veniți să vă mânez trofeul, de fapt placheta. Astăzi alături de noi cu toată familia. Aproape toată familia. Nu știu, Ramona este la mână, sigur este Ramona. Vă dorim să fiți sănătoși, să aveți o viață lungă și frumoasă în continuare. Inițial am zis că este atribut doar al domnului primar să vorbească la acest moment extrem de important pentru comunitatea din Corn. Dar parcă nu mă lasă inima. În primul rând vreau să vă felicit, domnule primar, pentru că iată aduceți un mare și un magic mulțumesc celui care a pornit cu ani în urmă dezvoltarea acestei comunități atât de frumoase. L-am cunoscut pe domnul primar Mițosu, am colaborat cu el ani de zile și mai mult decât atât, bunul Dumnezeu a hărăzit ca 2 ani ai timpului petrecut pe băncile liceului să am colegă de clasă și cred că dacă mi-aduc bine aminte, chiar de bancă, să o am pe Ramona, pe fiica domniei sale. Sunt multe de spus despre
personalitatea domnului primar, care, iată, începând de astăzi, are, se bucură și de această distinție cetățean de onoare al comunei. Sunt multe de spus despre familia domniei sale și sunt multe de spus despre dumneavoastră toți, cei care astăzi aduceți încă o dată în atenția publică faptele bune făcute de înaintașii care au condus această comunitate. Vă felicit pe dumneavoastră, pe întreg Consiliul Local, felicit familia pentru că a făcut față cu brio după necazul, sau mai bine spus, a trecut cu bine peste momentul trecerii în ființa domnului primar. Și în rest, ce să ne spunem? Să continuați cu astfel de geste, domnule primar. Pentru că așa este frumos, așa ne stă nouă bine românilor. Să-i dăm, mai bine spus, cezarului, ce este al cezarului la timpul și momentul potrivit. Felicitări! S-a încălzit tare aici. Domnul primar, cuștul domnului primar și al doamnei. Mulțumesc pentru cine nu mă cunoaște. Mă numesc Naiman Marian. Sunt cuscru doamnei Mițosu Natalia. Sunt socru copilului cel mai mic al Narcisei, care mi-a dăruit doi nepoți, doi băieți, să poarte numele în continuare. Vreau să vă felicit că păstrați tradițiile. Vreau să vă felicit că aveți un primar destoinic. Dacă era campanie electorală, veneam să-i fac campanie electorală. Dar voi face data viitoare. Facem schimb. Sau poate o punem la primărie la noi pe Narcisa. Ar fi de dorit ce ar fi un câștig pentru comuna noastră dobrogeană, o comună în apropierea orașului Tulcea, la 12 km, o comună formată din foarte multe naționalități, italieni, germani, bulgari, macedoni, amestecătură, lipoveni, ucraineni, nu mai știu câți. De asta vreau să vă felicit pe dumneavoastră că păstrați tradițiile românești, într-adevăr românești. La noi este mai greu, dar nimic nu e imposibil. Ce să vă zic, sunt la al patrulea mandat, mi-am hotărât să fie și ultimul mandat la care candidez. Vreau să mă retrag în glorie. În momentul în care n-a mai fost domnul Mițosu candidat în 2012, îmi pare rău că nu l-am cunoscut pe Cuscru. După ce s-a întâmplat, evenimentul de fericit, copiii s-au hotărât să se căsătorească. Mulțumesc mult că m-ați primit în comuna dumneavoastră acum. Și ce să vă zic, multă sănătate și felicitări pentru tot ceea ce faceți aici. Mulțumesc! Dacă o să mi permiteți, o să trecem la următorul eveniment de astăzi. Am aici niște flori, că nu am reușit să le dau doamnei, că am spus să fie în cadrul festiv. Bine ați revenit acolo. Să rămâne, da? Dați-mi voi cea mai mare bucurie, domnule primar, am intervenit peste ceea ce spuneați. Probabil vreau să spuneți ceva bun despre mine. Continuați. Noi, dragii mei concetățeni, stimate autorități și onorate autorități, sunt pentru mine cele mai mari bucurii, ca și pentru dumneavoastră teatră. Nu pentru că astăzi ne aflăm într-o zi minunată, când trebuie să trimitem gândurile noastre la două flori extrem de gingașe. De fapt, la sânzienul. Să spune de ce etnografia spune două flori, pentru că sânzienele sunt și albe,
și galbene. Și de aceea am zis două flori. Deci, în această zi minunată, când trebuie să fim cu toții vreți, vă fericit și mă duc cu gândul la postul primar, mi-a fost elev când am fost și eu pe vremuri aici, odată profesoară, un om cu totul deosebit. Te felicit, draga mea, e greu, dar ce să facem? Și în această zi, deci trebuie să fim cu toții veseli, e ziua minunată a sânzienelor, acele zâne bune, care nu făceau altceva decât să aducă tuturor, pe acolo pe unde treceam, un dram de sănătate, de bucurie, de veselie. Deci, opasul nostru al tuturor aici trebuie să se desfășoare într-o atmosferă minunată pentru sufletul nostru al tuturor. Lăsăm la o parte anumite probleme care poate mai rămân undeva în subconștient și de la cerțele noi și să ne bucurăm din toată inima. Eu mă bucur că sunt dumneavoastră, mă bucur, domnule primar, că v-ați venit la mine și cred că trebuie să-i dați telefonul. Să-i dați cuvântul dumneavoastră care îi va vorbi și va prezenta ca să dumneavoastră. Domnișoara care este lângă mine e etnolog, a terminat tehnologia la Baia Mare, lucrează la Botoșan, la centru de creație, se numește Daliana Bejan, o persoană pe care eu o prețez foarte mult pentru calitățile intelectuale, pentru pregătire, pentru tot elanul și pasiunea pe care o dovedește în tot ceea ce face la Botoșan. Și dacă am spus așa, bună ziua, vă spun și eu. Într-adevăr, noi ne-am vorbit și am zis să spunem lucruri frumoase una despre cealaltă. În cadrul unei întâlniri de suflet, nu putem decât să vorbim despre cartea Întâlniri de suflet mărturisiri, cartea care a apărut în anul 2023, când doamna Angela Babelicolaru a împlinit vârsta de 85 de ani. O carte cu și despre oameni, zone etnografice, sărbători, amintiri, trecut, prezent. Vă mărturisesc că am fost prezentă la majoritatea întâlnirilor prezentate în paginile acestei cărți. Am avut onoarea de a selecta și de a transcrie alături de doamna Angela interviurile, de dialogurile din carte. O întâlnire de suflet a fost și când am cunoscut-o prima dată cu dumneavoastră. E întâlnire care bucură sufletul de atunci în fiecare clipă și care va rămâne o întâlnire ce nu poate fi descrisă în cuvinte. Consider că aceste activități culturale, aceste interviu, pot demonstra încă o dată intensitatea trăirii acestei vieți. O viață cu bune, cu rele, prin care doamna Angela și-a manifestat trăirea neîntreruptă față de profesia de etnograf, de-a lungul anilor a străbătut satele, comunele, județele acestei țări în lung și în lat, a reușit să depășească hotarele României, tot în drag și cu drag pentru profesorina ei, cât și pentru cultura, obiceiurile și tradițiile acestui neam. Și întotdeauna cu credință în Dumnezeu și bucuria că poate lăsa ceva acestui popor a persoanelor de primul loc. Așa pot fi explicate aceste interviuri, dialoguri, întâlniri de suflet și cu permisiunea dumneavoastră vă aminti pe scurt câteva detalii din viața și din activitatea mea Angela. Din părinți originari din Smântul Botoșanilor, Maria și Ioan Pavelu, Angela Pavelu Călare avea să vadă lumina zilei la Țiprești, în Basarabia, la 30 martie 1938, loc unde tatăl a fost numit preot imediat după terminarea studiilor. Apariția dumneavoastră pe lume și în lume nu a fost întâmplătoare, ci a ales un pios moment de sărbătoare când tatăl avea cer pastoral la Biserica din sat, la care erau prezenți circa 20 de preoți. Despre aceste refugii ar avea multe de povestit. Însă, cu voia sorții, alături de părinți, a revenit în județul Botoșani, mai exact la Colm, unde a urmat școala primară și elementară. Apoi a urmat cursurile Liceului Teoretic de Fete din Botoșani. Ulterior, devenind studentă la Facultatea de Filologie, secția de Istorie Română a Universității Alexandria Ambuza din Iași.
La scurt timp a fost promovată ca directoare la Muzeul Etnografic din Câmpul Moldovenesc, de unde și-a început activitatea ca etnograf, vorbind de perioada anilor 1964-1967. În perioada 1968-1978 s-a învârstat Botoșani, ocupând postul de director la Muzeul Județean. Până în 1995 a fost director al Muzeului Etnografic al Moldovei din Iași, iar din 2000 până în 2006 a activat ca și consultant artistic la Centrul Creației Botoșani. În perioada 1994-2004 a fost președinte a Societății Ortodoxe a Femeilor în România. Fără nicio exagerare, am putea spune că o avem alături de noi pe doamna etnografiei și culturii românești, iar pentru a argumenta această afirmație, reamintă o parte dintre realizările dumneiei, precum reprezentarea României în Statele Unite, în Canada, în Mexic, Anglia, Portugalia, Turcia, în multiple țări din Europa, străduindu-se să comunice și să arate străinilor ce înseamnă România cu adevărat. A organizat și reorganizat muzee și case memoriale, pentru care Cultura Tradițională a Lemnului, din Câmpul Moldovenesc, Muzeul Răscoarea Țăranilor din 1907 de la Frămâns, Casa Memorială Nicolae Iorga, Casa Memorială George Enescu din Lubeni, Muzeul Memorial George Enescu de la Dorobăi, Muzeul Mihai Eminescu. De asemenea, au cătuit colecția de obiecte etnografice și de artă populare din zona Botoșanilor, care a stat la baza organizării Muzeului Etnografic Botoșani, reorganizând și Muzeul Etnografic al Moldovei din Iași. Doctor în istoria artei populare din 1977, domnia sa a publicat numeroase lucrări de specialitate sub formă de articole, studii și monografii. Până în prezent, doamna Angela are 20 de lucrări de referință, lucrează din 1977 la un studiu dedicat rată și noi sperăm ca în curând să ne bucure și cu lansarea acestei cărți, adică celui de-al 21-lea volum. În semn de recunoștință, amintim o parte dintre titlurile distințiile acordate. Cetățean de onoare al județului Botoșani din anul 2018. Cetățean de onoare al Comunei Corbi din anul 2022, cetățean de onoare al municipiului Iași 2023 și cetățean de onoare al județului Iași 2024. De asemenea, a primit și diplomă de onoare Ștefan cel Mare și Sfânt pentru râvna și dărnicia arătată față de biserică în anul 2018, oferită de Teofan Mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Diplomă de excelență ca o recunoaștere a nobilei dinamice și necontenite activități de păstrare, cultivare și promovare a valorilor spirituale și culturale ale strămoșescului și răbmăritorului nostru neam românesc, în memoria căruia este și va rămâne ca o nestemată, a cărui strălucire este fără seamă. Această diplomă a fost oferită de preasfințitul Sofroniu, episcopul Orariei. Diplomă dăruită de, cu prilejul aniversării unui deceniu de la înființarea Asociației Femeilor Ortodoxe Române din Episcopia Orariei, primită în 2021, cu cea Sfântul Erar Busoftei, oferită de Teofan Mitropolitul Moldovei, Crucea Sfântului Ierarh Iosif cel Milostiv, dat în reședința metropolitană din Iași în anul Mântuirii 2023 de către Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, Ordinul Crucea Bățeană pentru Mireni, Episcopia de Bălți, oferită de către preasfințitul Antonie, Episcop de Bălți, Crucea Bucovinei pentru remarcabilă activitate în slujirea bisericii și comunității noastre, Arhiepiscopia Sucevei și Rădăuților, dat în reședința episcopală din Suceava în anul Mântuirii 2023, diplomă de onoare oferită în cadrul Festivalului de Cultură și Civilizație Românească Românașul, diplomă de excelență primăvara magistrilor oferită de către emisiunea Viscine vine la cine de la TVR Iași, diplomă de merit în categoria seniorată organizată de gala modelului feminine Iași 2016, diplomă de onoare din partea Centrului Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale Botoșani și mă voi opri aici pentru că nu la acest amintesc toate aceste distinții, știu ce urmează și țin foarte mulți să îi reamintesc că îi sunt datoare, pentru că este un model cu adevărat pentru mine și nu numai pentru mine și mulțumesc din tot sufletul că are să se reîntoarcă aici în județul Botoșani. Și pentru că este prezent aici doamna președinte, domnia Elena Federovic, vreau să-i mulțumesc pentru că toate colaborările cu doamna Angela, pe care noi le-am avut la centru, întotdeauna ne-a susținut. Vă mulțumesc, mă închin în fața dumneavoastră.
După cum vedeți, onorată asistență, dragi prieteni, onorată oficialități și stimați oficialități, nici nu m-am așteptat că o să fiu așa de lăudată. Dar probabil s-a gândit domnișoara că venind aici, în comuna de unde eu am plecat, de fapt, a vrut să știți și dumneavoastră, dragii mei colegi, ce grozavă este Angela Pavelicolae. Dacă nu știți, o să vă mai țin o dată, o plus să mai citească încă o dată. Și o să spuneți toți că știți și că știți cu cine aveți de-a face. Mulțumesc foarte mult. Întotdeauna se spune așa că la pomul lăudat să nu te duci cu sapă, nu? Așa că cu laudele eu sunt un pic mai reținută și cu toate diplomele și toate meritele mele. Mai e și acea, nu este niciun preot aici, e acea formulă nu deșartă, nu inutilă, slavă deșartă. Se spune așa că cine este prea lăudat pe lumea asta, și gândiți-vă la 86 de ani ai mei, mă rog, eu mă mai gândesc și mai departe, când ajunge acolo te întreabă Sfântul Petru, ai avut carnet de convingere Angela Olaru? Ai fost sancționată? E bine până acum, treci mai departe. Și mai departe se va spune așa, Angela Olaru, cât ai trăit, ai fost așa de lăudată, încât nouă nu ne-a mai rămas nimic pentru tine, pentru că tot ce a fost frumos și bun pentru tine s-a dat atunci, în lumea cealaltă, de unde vin tu, de fapt. Și eu de asta zic că mulțumesc pentru tot, vă mulțumesc și dumneavoastră pentru că sunteți prezenți și mă onorați cu prezența, vă mulțumesc, domnule primar, și nu știu ce mai vreți de la mine. Prezentă pentru onoarea care ne-ați făcut-o. Vreau să vă spun că noi la bibliotecă avem 5 exemplare din mărturisirea doamnei Angela Pavelicolaru și avem câteva exemplare pentru invitați și cu ocazia asta îmi cer scuze că l-am spus de la început. Avem aici de față invitat pe domnul ministru Marius Puteri. Doamna... Am ocazia să se rup și un ministru, mai mult. Că poate mai e cazul să nu mai se rup odată. Doamna deputat Alexandra Cuțu. Doamna prefect Cristina Preșu. Sigur că da, doamna președinte. Vă rog. Mulțumim de prezența și domnul consilier județean. Și vreau să spun ceva, doamna. Da. Nu știu ce are primarul cu mine, că nu vrea să vă lăsă să se vorbește. Doamnei președinte, am avut plăcerea să-i dau că nu chiar prima, a doua carte care a apărut a doua, da? Și de aceea să nu vă mirați, că acum nu vin până să dau carte, că nu se mai ajung. Domnul primar, haideți și dumneavoastră. Mulțumesc! Doamna ministru. Dacă primar ca furcea, măcar un pești și un consumit. Nu mai sunt. O să ia și câțiva colegi.
Doamna secretar. Am rugat. Doamna Mihaela Niciuc, haideți. Doamna Vasile. Doamnelor și domnilor, dragii mei prieteni, sunteți așa de mulți, apropiați sufletul meu, cărțile sunt puține, dar domnul primar este atât de generos încât mi-a șoptit doamna Vlad, o să mai facem o comandă de 30 de volume și o să dăm tuturor, pentru că dacă e nedrept să dăm numai la unele persoane și la altele... Am spus să avem la bibliotecă ce să facem. Așa. Și să mai comandă. Da. De la bibliotecă le poate indicați. Și invitații dumneavoastră, vă rog să invităm dumneavoastră. Invitații mei toți, am așa. Și doamna Vasile, să am aici două ilenuțe, la una iau cartea, cealaltă iau numai florile. Deci eu i-am vrut pe Iuda în viitorul de viață și cartea. Nu face, și nu doamna politic, e un țapă de și noastră. Și doamna viceprimar, rămâneți fără cartă. Dacă se va bine de despre. Haideți, doamna viceprimar. Domnule ministru, și dumneavoastră, dragile mele doamne și domn, vă mulțumesc că ați fost prezenți aici. Vă doresc din toată inima să aveți parte de zile frumoase, cu multă sănătate, cu multă liniște și pace în suflet, și să lăsați deoparte tot ceea ce vă deranjează. E o resetă pe care o recomandă o persoană
care are numai 86, 86 de primăveri. Rădunea, nu se încheie activitatea noastră aici. O să vă rog să rămâneți, să urmăriți în continuare copiii Centrului Cultural Tvăr. Și chiar mai mult și după spectacol vă rog să rămâneți pe loc. Yeah!
Bun, Ștefan, mulțumim la fel domnului instructor Mihai Feduc pentru pasul de prezentare de copii. Mulțumim dumneavoastră pentru înțelegere și pentru sprijinul pe care îl acordați prin încurajarea copiilor să vină la aceste activități. Suntem mândri de ei și de dumneavoastră. Vă mulțumim tuturor!